Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și astăzi fac o citire interactivă să vedem dacă aveți pe cineva în minte ce se întâmplă între voi doi acum sau ce mesaje pot apărea despre persoana la care voi vă gândiți acum. Poate v-ar spune ceva și nu poate sau chestii de genul acesta. Haideți să vedem împreună. Am două seturi de cărți, mov și albastru, și voi clarifica cu alte seturi în paralel. Vă alegeți cu intuiția, cu sufletul, cu mintea, după preferințe. Luați-vă timp. Bun, eu încep cu setul mov pentru numărul 1. Haideți să vedem ce mesaje apar în legătură cu persoana aceasta la care voi vă gândiți. Văd aici pe cineva care este într-o perioadă de transformare, care opune rezistență unor schimbări din viață, dar care nu va avea de ales. Va trebui să le facă. Cineva care posibil să-și schimbe locul de muncă. Aveți de-a face cu cineva care este posibil muncitor sau posibil, dacă nu a avut până acum un loc de muncă, să fie nevoit să își ia unul. Aveți de-a face cu cineva sau văd pe cineva care nu prea s-a ținut de cuvânt, cu cineva care posibil să nu fi fost foarte stabil în locul de muncă și posibil ca acest lucru să vă fi dăunat. Avem aici pe cineva care prefera posibil să se simtă foarte bine singur sau care poate a fost un pic egoist și se gândea mai mult la binele propriu. Cineva care era cu siguranță axat un pic pe partea materială. Cineva care acum este într-o pauză, cineva care posibil să fi rămas fără resurse materiale și care să fie trist în această perioadă, să nu știe pe ce drum să o apuce. Vorbim aici, văd pe cineva cu care clar sunteți într-o pauză de comunicare, despre care nu mai știți nimic de foarte mult timp. În egală măsură mai văd pe cineva care nu era cu stofă de luptător, care nu punea și nu depunea efort în a conviețui așa, mai la un nivel tradițional, să spunem. Pe cineva cu o energie ușor imatură, cineva care, da, avea sentimente pentru voi, dar în egală măsură poate să fi fost și un pic superficial. Cineva care avea darul vorbirii, cineva care avea foarte multe argumente totdeauna pentru a-și justifica propriile acțiuni. Cineva care nu v-a dat neapărat o stare de bine, cineva alături de care vă simțeați tot timpul neglijați, posibil, și care se bucura de succes, dar în afara casei sau în afara relației voastre, sau cineva care a căutat succesul în afara relației voastre. Avem pe cineva care a părăsit această relație sau cineva care este nevoit acum să-și schimbe atitudinea față de viață, în sensul că dacă până acum a dat dovadă de un comportament infantil și superficial, acum să fie nevoie să se maturizeze. Avem pe cineva care nu prea este lucid în abordări, pe cineva care posibil să se fie enervat foarte repede atunci când lucrurile nu-i conveneau și nu îi erau pe plac. Văd aici un progres între voi doi, posibil să vă întâlniți, posibil să stați față în față, posibil ei să vină către voi acum. Vedeți că avem aici un simbol de broască, să vină către voi acum și să spună: m-am schimbat, pentru că avem cartea care reprezintă transformarea acum. M-am schimbat, uite, sunt aici. Dar care în continuare să aibă dificultăți în a oferi stabilitate și în a fi stabil. Dar posibil să-i se fie activat cumva
sfera aceasta a dorinței să miște lucrurile. Mai văd pe cineva aici care dă totul, cineva care s-a luptat efectiv cu muntele și l-a cucerit. Cred că aceștia sunteți voi, v-ați luptat foarte mult cu persoana aceasta sau posibil să fie avut certuri și discuții. Haideți să vedem mai departe ce mai putem vedea aici. Da, văd pe cineva care a ajuns într-o finalitate, la o finalitate. Cred că sub o formă sau alta a ajuns într-un punct al unei conștientizări dure în viața sa, că trebuie să schimbe modul în care trăiește, că trebuie să schimbe modul în care face lucrurile și că trebuie să devină mai serios, trebuie să se maturizeze. Regretă, într-adevăr, faptul că nu sunteți posibil pentru unii dintre voi împreună acum. Își amintește cu drag de relația voastră și posibil pentru unii dintre voi încă să-i stârniți pasiune, încă să-i fiți acolo în suflet. Văd aici o alegere complexă pentru ei, atât pentru ei cât și pentru voi. S-ar putea să vă întâlniți, să stați față în față sau voi să fiți nostalgici și să aveți o alegere, dar nu una ușoară de luat. Mai văd aici pe cineva care stă cu ochii pe celălalt. Posibil să fiți voi sau posibil să fie persoana la care vă gândiți voi, însă cred că ei sunt, este energia lor imatură. Posibil această persoană să se gândească și să se uite către voi, deși ei, unii dintre ei, da, își doresc o revenire, să-i spunem, să aibă clar în minte impresia că aceasta nu mai este posibilă. Și atunci se repetă 2 de bâte care spune: și acum eu ce fac? Ce fac pentru că am dat cu piciorul unui lucru frumos din viața mea. Știu că poate nu am fost corect, știu că poate lucrurile nu au fost în echilibru, știu că poate nu am dat totul. Ia uitați, se repetă această temă a echilibrului. Știu, dar ce să fac acum? Ce să fac acum? Și este într-un conflict, îi este teamă de concurență, îi este teamă de o confruntare față în față cu voi, deși dacă ar putea și-ar cere scuze. Însă nu mișcă niciun deget, nu va face nimic până nu va înțelege exact că o revenire în viața voastră, o reîntâlnire, o împăcare, cum vreți să-i spuneți, implică iertare. Când va fi pregătită această persoană să-și ceară iertare, atunci s-ar putea să facă un pas înainte către voi. Ce v-ar mai spune, să spunem, dacă ar putea? Sau ce mai gândește acum? Că a plecat din viața voastră sau că a plecat din această uniune a voastră, din această relație de teamă. De teama de abandon, de frica de a nu fi ei cei care sunt părăsiți, că le-a fost și lor greu totuși, că a fost un pas dificil, că ați avut o relație care a funcționat bine o perioadă, că a existat dragoste între voi, dar că îi este frică acum și că nu face nimic până în momentul în care nu vor fi ei pregătiți să își ceară iertare. Și avem aici cifra 10. Puteți să o luați de la început. Avem 10 zile, avem 10 săptămâni, dar în egală măsură avem și un trifoi cu 4 foi, adică 1 și 0 înseamnă ceva nou, înseamnă că puteți crea de la început dacă există aici iertare de ambele părți.
Avem un simbol al racului, posibil să fie interacționat cu cineva din semnul astrologic al racului, inițiala U, inițiala K, inițiala V. Mai avem aici un soare, avem semnul astrologic al berbecului, un soare și o frunză. Roadele vor fi culese atunci când voi veți sta față în față, în ziua în care veți vorbi și vă veți oferi iertare reciproc sau în care această persoană va avea curaj să vină către voi și să își ceară iertare. În acest moment face un pas înainte, 3 înapoi, este ușor pierdută această persoană și este clar la o răscruce de drumuri în viața sa, în care trebuie să se maturizeze și să schimbe comportamentul și modul său de a fi pentru a putea ajunge acolo unde îi este mai bine sau unde îi este locul, să-i spunem. Vă mulțumesc tare mult. Trec la următorul grup. Vă aștept cu comentarii mai jos să văd cum a rezonat cu voi. Vă îmbrățișez, pa, pa! Pentru cei care au ales pachetul albastru sau grupul cu numărul 2, haideți să vedem care este situația dintre voi acum, dintre tine și această persoană, ce v-ar spune dacă ar putea sau ce se întâmplă în acest moment între voi. Aici văd pe cineva cu o energie puternică de foc, pe cineva căruia îi place să aibă întotdeauna dreptate, posibil un leu, cineva care are foarte mare încredere în el sau în ea, cineva căruia îi place să fie admirat și cineva căruia îi plac complimentele. Posibil să fie cineva care are o funcție înaltă sau posibil să fie cineva care se crede important sau care chiar este important, posibil să fie chiar o persoană publică. Aici văd pe cineva care deține secrete, pe cineva care poate nu declara oficial tot ceea ce simțea, cineva care juca un rol, cineva care purta o mască, cineva care în fața voastră părea puternic, dar în suflet sau în sine să nu fi fost deloc așa, pe cineva care părea distractiv, petrecăreț în ochii lumii, dar care când era cu voi era ușor rigid și tradițional și avea gândire fixă. Văd pe cineva care posibil să se confrunte cu ceva probleme legate de justiție sau aici cărțile indică, sunt foarte multe arcane majore, indică că s-ar putea să aibă probleme cu justiția despre care voi să nu știți sau poate să lucreze într-o instituție care are legătură cu legea. Văd pe cineva care a crezut și credea întotdeauna că are dreptate în tot ceea ce spunea, dar în egală măsură văd și pe cineva care a avut traume profunde sau care are traume profunde, pot fi de abandon sau pot fi pe linie maternă, să nu știe să se bucure de viață, ideea că mă bucur de viață, ideea că sunt un om plăcut, în exterior să fie doar un rol și o mască pe care această persoană și-o însușește. Posibil să-i placă petrecerile, posibil să-i placă să fie în centrul atenției, însă dacă nu primea atenția de la voi așa cum această persoană în mintea sa avea nevoie, atunci apăreau stări conflictuale, nervi, certuri care îl duceau la depresie. Văd pe cineva care clar știți cum este acea condiție de a fi bipolar, una spunea și alta făcea. Când ieșeam în oraș, toată lumea credea că este cel mai jovial, cel mai sociabil, însă în sinea sa această persoană era clar plină de neîncredere, era clar plină de dubii și avea stări de anxietate puternice. Mai văd pe cineva aici care a suferit profund o pierdere posibil în copilărie sau care a suferit foarte mult în viața sa în urma unei pierderi legate de o iubire neîmpărtășită. Văd pe cineva iute și activ așa în general, care umblă mult, care posibil să fi fost mai mult în afara casei, ca să spun așa tradițional, decât în casă.
Văd pe cineva care caută în permanență iubirea, dar căruia niciodată nu îi este de ajuns. Văd pe cineva care nu poate să mențină neapărat o relație de iubire tocmai din cauza că are foarte multe traume, foarte multe frici de abandon aici și îi este în permanență teamă să nu fie părăsit. Este genul acela de persoană care își creează multe cunoștințe pentru că se hrănește în permanență din ideea de a fi în grupuri, din ideea de a fi băgat în seamă, iar atunci când rămâne singură în casă, să sufere un conflict sau un șoc în ceea ce privește singurătatea, pe cineva foarte imatur emoțional, pe cineva care e posibil să aibă copii sau pe cineva care să fi suferit, să fie avut o viață tristă. Iar aici văd pe cineva care a fost dispus să sprijine această persoană, posibil aceștia să fiți voi, și să-l acceptați așa cum a fost el. Și văd pe cineva care a depus efort, care a făcut tot posibilul pentru ca această uniune, să spunem, să funcționeze. Și cu toate acestea văd aici că deși ați depus efort, deși ați fost foarte compatibili și a existat iubire între voi, lucrurile acestea nu au fost de ajuns. Fiecare dintre voi sunteți puternici separat în acest moment. Să vedem ce mai apare. Văd pe cineva foarte rănit, cineva care a dus o luptă grea aici, iar acum s-a transformat și pune reguli, impune respect. Aceștia puteți fi voi, iar dacă interacționați cu această persoană, puteți să aveți așa o atitudine prin care să spuneți clar ce vreți și să nu vă mai lăsați intimidați, să spunem, de acea stare volubilă și de acea forță a lor, să înțelegeți clar că acea forță a lor este doar o iluzie. Văd pe cineva care tot timpul vrea să scape, tot timpul vrea să fugă și nu știe să confrunte, nu știe să accepte lucrurile așa cum sunt. Dar una peste alta văd aici soarele, văd o situație favorabilă, văd un potențial de iertare reciprocă fenomenal de bun. Văd o posibilă împăcare, văd un posibil echilibru și văd un posibil început. Însă unul dintre voi trebuie să aibă curaj să spargă gheața. Văd un posibil început, văd o posibilă împăcare, văd o posibilă viață și o posibilă relație împreună. Ce v-ar mai spune dacă ar putea? Nu te-am putut lăsa să te apropii de mine foarte tare. Exact cum spuneam, această persoană ascunde traumele pe care le are, își ascunde firea și joacă un rol atât în fața lui cât și în fața celorlalți. Am ascuns cine sunt eu cu adevărat de tine. Exact ce spuneam. Mi-am ascuns trăirile, mi-am ascuns fricile și mi-am ascuns emoțiile. Dar există iubire aici, dar te iubesc. Și am jucat acest rol care mi-a ieșit prost și din dorința de a avea iubire sau de a fi văzut, de a fi auzit. M-am purtat ca un copil răsfățat și am creat mai mult dezastru decât bine. Te simt de la distanță, posibil să aveți un soi de conexiune din aceasta telepatică sau să aveți o legătură foarte profundă cu această persoană în care să vă simțiți și, după cum spuneam, își amintește de voi. Văd aici o potențială reconectare cu această persoană, dar trebuie făcută lumină și trebuie să vă iertați reciproc, trebuie să vă înțelegeți, să ajungeți să vă cunoașteți pe deplin.
Văd aici cuvântul miracol și acesta este clar un potențial major de a schimba lucrurile din cum sunt ele prezente acum, prin intenție, prin puterea gândului. Dacă intențiile voastre vor fi aliniate, există aici șanse de împăcare, există aici șanse de relație majoră. Văd aici o inimă formată din aripi de îngeri. Sunteți, vă susține viața, divinitatea, universul, să puteți fi împreună dacă este cazul, dacă vi se aplică citirea. Văd aici noroc, de șansele sunt de partea voastră. Văd aici o inițială W, care pentru mine înseamnă bine ai venit miracol în viața mea. Și mai văd aici o inițială J, care poate însemna bucurie sau care poate însemna ziua de joi. Și mai iau o carte oracol. Există aici foarte multă energie de rac, foarte multă energie de leu, energie de taur, energie de pești foarte puternică, energie de săgetător foarte puternică. A ieșit din pachet Phoenix, pasărea Phoenix, un nou început, reaprindem flacăra iubirii, reînnoim conexiunea, ne transformăm, creștem împreună, dar atunci când ne schimbăm percepția, atunci când ne înțelegem reciproc și când îl lăsăm pe cel de lângă noi să ne vadă fix așa cum suntem noi, când nu mai jucăm roluri și când nu ne mai asumăm identități sau feluri de a fi care nu ne aparțin. Cam atât pentru voi, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult. Vă aștept cu comentarii să-mi spuneți cum ați rezonat cu citirea și să fiți bine, să fiți iubiți și în armonie cu voi înși vă. Pe data viitoare, pa, pa!